Bună și bine m-am găsit la încă un video de pe acest minunat canal frumos. Minunat frumos, mai frumos. Nu știu dacă era textura asta înainte, dar îmi place mult. Uite cum arată sabia, uite cum arată uite cum arată ușa. Uite cum arată săgeata. Când o pui pe arc. Mai am altă săgeată la mine. Și vreau să fac tort off camera. Dar nu am avut, bă, proștilor. He? Bă, nu sunteți proști. Și am sabie de diamant cu Fire Aspect. Am făcut rost. De așa am level 100 fucking 5. Știți ce? Să ziceți că puteți să-l căpătați 2 ore. Vă ducem bateria. Vi se termină bateria, dar merită. Și gândiți-vă că nu am mai folosit încă 30 de nivele să înțeantez frumusețea asta de sabie frumoasă de diamant. Și hai să ne culcăm. Așa. Acest episod vreau să fac o fermă. Uite aici. Luăm niște pământ. Hai, am lopată la mine. Aș vrea să fac, dar așa. Shovel. Nu suport sunetul ăla. Fucking sunet. Ferma vreau să fie de 90 de blocuri. Am pus pe pauză că vreau să revin când fac rost de tot pământul, dar o să revenim, da, când fac rost de tot pământul. Da, deci ne vedem când revenim și când să pot. Stai, să vedem niște lume, așa că am luat. Revenim când e gata conturul. Eu tot pun pe pauză pentru că nu vreau să ajung să opresc video cam repede. Da, repede. Fac pauză. Dacă am pus pe rândul ăsta, o să îl fac și pe celălalt, dar
Mai întâi de toate, fac un crafting și pun crafting-ul aici, în apă, că de ce nu? Și zombi și vreau să fac niște, da, scări. Da, 4 scări e perfect. Da, revenim. Îl termin și pe ăsta. Și acum să fac încă un... Sau să nu fac. E doar așa de... Hai să nu fac și vedem în următorul episod dacă o să le extind. Dacă o să extind acum, haideți să... Să rezolvăm.